Avem la sistemul ăsta de pliere următoarea problemă. Se învârte roata fără ghidon sau se învârte ghidonul fără roată. Asta înseamnă că piulița e slabă, înseamnă că șurubul e slab, înseamnă că trebuie curățat, degresat și fixat. Aici avem sistemul cu cei doi bolți care fixează direcția. Așa. Asta e unul din ei, celălalt e căzut deja pe partea cealaltă. Asta așa. Asta e partea de sus, asta mai groasă. Celălalt e partea de jos. Trebuie curățat și ăștia. Iar aici intră șurubul, care e ruginit de tot. Trebuie curățat și ăsta. Și ăsta vine așa și asta e toată șmecheria aici. Asta e tot sistemul de pliere. Doar că în timp se umple de grăsime, se umple de mizerie și se întâmplă asta. Nu mai ține cum trebuie. Cam asta este mizeria de aici. Este un jeg. Da, este foarte jegos și aici. Într-adevăr, DM-ul nu are rulmenți întregi, are doar coronițe. Păcat. Astea ar trebui înlocuite, nu e ceva complicat. Momentan ne ocupăm de sistem așa cum e el, îl facem să meargă din nou. Ce e enervant la sistemul ăsta de pliere este că partea asta de aici, care e foarte importantă, e din aluminiu în loc să fie de oțel, care se îmbină aici. Asta se poate schimba cu una de oțel, dar trebuia de la început făcută de oțel. Și încă o chestie, bolții ăștia nu văd de ce ar ieși vreodată de aici, așa că eu o să-i fixez cu niște adeziv de metal, ca să nu mai iasă de aici. Ăștia trebuie să stea fixi. Pe coronițe pun niște ulei din ăsta de bicicletă, de lanț de bicicletă. Așa, ăsta aici. Ok, după ce am curățat și uscat tot, putem să le punem la loc, să asamblăm sistemul. Astea sunt niște rupturi care le arunc, că nu văd niciun rost la ele pe aici, sunt pur și simplu rupte de undeva. Ăla e în plus. Ăsta vine aici așa. Happy hap, cum ar zice Savu. Ăsta vine aici așa. Hop. Ăsta aici așa. Ăsta mai sus. Așa. Și acum
scot cauciucul ăsta de aici ca să stea trotineta rezemată pe roată. Așa. Și punem lock bond pe piulița mare. S-a tocat filetul ăsta, s-a măcinat de la forța care se pune pe el. De-aia am zis că e mai bine să fie de oțel ăsta, dar e de aluminiu și acum cine știe cum mai bag asta la loc. Hai că a intrat, a luat-o. Stați bă băieți că glumeam, nu începeți acum cu bă, pune alea acolo, bă, ai uitat alea, bă, nu știi ce faci acolo, bă. Asta vine aici ca să niveleze piesa asta cu piesa asta, este o țigănie ce e aici, astea îți cad, le pierzi, astea trebuie să fie decupate ca să încapă bolți, e, nu știu, e urât și nu-mi place, dar ce să facem, dacă așa e sistemul, așa îl punem și montăm. Acum ăsta vine aici, așa. La fix cu bolții acolo, roata e dreaptă, ghidonul e drept. Bolții ăștia nici măcar nu sunt pe mărime, adică dacă fac așa acum eu pot să mișc, că nu sunt bolții pe mărime și trebuie să țin roata așa neapărat când strâng șurubul. Mare porcărie. Ok, asta e maxim. Șurubul pe care l-am dat, am dat rugina jos de pe el. Punem niște loc. Așa. Hop. Și asta a fost. Trebuie să țin asta așa și cu asta așa. Așa. Are un joc aici acum. Deci aici, după ce am rezolvat jocul de jos, acum are joc aici. Gata. Asta e. Deci poate să facă joc odată aici. Am făcut un video separat, desfacem asta, strângem asta la loc. După aia poate să facă joc aici. Trebuie strâns asta cu un imbus și o tubulară. Și după aia când, cum se numește mă, că nu vine cuvântul, când facem trotineta normală cum ar trebui să fie, mai poate să apară un joc în brida asta sau ce e ea. Și pentru asta, deci punem asta așa, da? Acum eu strâng astea. Ok. Și acum, astea să zicem că nu se desfac de aici, dar asta e posibil să se deșurubeze. Și atunci eu prefer să pun așa două piulițe autoblocante, una pe fiecare parte. Le strâng pe astea bine peste celelalte. Așa. Și atunci nu se mai desface nimic. Mai țeapă de atât, n-are cum să fie. Acum o las să se întărească lock bond-ul și e gata.
Am făcut buba.